stațiunea de cercetare Petroasa este prima vie experimentală care s-a fondat în România. Întotdeauna trebuie să îmbin cumva și partea de nou cu partea de vechi, pentru că, iată, în 2020 tehnologia nu stă și nu așteaptă pe nimeni. Și atunci, cumva, și stațiunea de cercetare trebuie să plieze și tot să se alinieze la tot ceea ce înseamnă nou. Și pentru că ne dorim acest lucru, am făcut aici la Petroasele, pentru prima dată, concursul cel mai bun viticultor. Ne-am dorit foarte mult ca toți participanții din țară să fie jurizați de către un juriu neutru, astfel încât ei să vină aici în calitate de concurenți, nu de jurați. Și astfel să existe șanse neutre pentru toată lumea. Alături de noi avem juriul pe care am și onoarea să vi-l prezint, domnul președinte al juriului, Marian Ion. Avem Fabio Sorgiacomo, care este un expert cu peste 30 de ani de experiență din Italia, și avem Vicens Canel, care vine din Spania, iar împreună juriul va desemna astăzi aici, la Pietroasa, cel mai bun viticultor din România. Mult succes, multă baftă și fie ca cei mai buni să câștige, pentru că premiile oferite de partenerii noștri sunt extraordinare. Abia așteptăm să le împărtășim și cu voi. E primul eveniment de acest gen din România. Avem participanți de la Crame Cagirveiu cu 3000 de hectare în două areale distincte din România, până la participanți cu 7 hectare, cu 10 hectare, dar care încearcă cu desăvârșire, cu asiduitate să obțină vinuri bune și să iasă în față, să scoată într-adevăr bani din pasiunea pe care o au. Vă mulțumesc din suflet că sunteți astăzi prezenți aici, la prima ediție a concursului național Cel mai bun viticultor din România, organizat de Wines of Romania. Nu pot decât să mă bucur că un astfel de eveniment dă oportunitatea unui parteneriat între statul român și mediul privat, mediul antreprenorial, motorul dezvoltării economice. Concurenții care vor câștiga premiul 1, premiul 2 și premiul 3 vor fi din partea sponsorilor premii foarte importante în produse pentru vița de vie. Tăierea viței de vie în uscat. Practic, cine taie cel mai bine vița de vie în maxim 20 de minute pe care le au la dispoziție. Cred că o să schimbă regulile concursului, cred că azi vița o să fie tăiată în ud. E posibil să plouă, dar așa cum spune colega noastră, Mirela Heidzer, până la urmă, viticultorul este în vie și când plouă, și când ninge, și când este frig, așadar este poate și asta o probă. I think, I'm not wrong, but I don't know, if the first time in the world that we have a national pruning contest. În prima parte, fiecare participant a avut parte de un training oferit de către organizatori și specialiștii aduși aici în cadrul concursului pentru a discuta cumva toți aceeași limbă și de a tăia în același fel, în același stil. Și tu alătrat bătutul foarte bine. Succes tuturor viticultorilor și celor prezenți astăzi aici și celor care nu s-au prezentat și se vor prezenta la următoarea ediție a celui mai bun viticultor din România. După care au intrat în plantație, fiecare a avut un număr de 10 butuci pe care a trebuit să îi taie așa cum au fost învățați sau direcționați înainte. O zi cât mai frumoasă și concurenților succes! Primul concurs național de tăiere a viței de vie în uscat, o lucrare fără de care vinul nostru nu ar fi atât de bun și de valoros, lucrare care se face indiferent de vreme, pentru că viticultorii sunt cei care întâmpină toate intemperiile naturii pentru vinul nostru. Sunt 20 de concurenți, 20-21 de concurenți. Cum spunea foarte frumos unul dintre ei, România are 20 de milioane de locuitori și aici sunt 20 dintre ei. Toți sunt tăietori cu experiență, sunt oameni care coordonează activități în ferme, unii dintre ei au înființat sute de hectare de viță de vie, platformări de tăiere, tipuri de conducere, toți știu ce au de făcut și felul în care fiecare vede butucul de viță de vie, viziunea lui este unică în felul ei.
încărcătură, mărimea, lungimea coardelor, poziția ochilor pe butuc, modul în care a fost toaletat butucul, ordinea la locul de muncă, în ideea de a strânge corzile rămase, materialul lemnos și de a fi depozitat într-un anumit fel, orientarea pentru viitor a butucului respectiv, pentru că de acum încolo el urmează să mai producă nu doar anul acesta, ci și anul viitor și atunci e nevoie să-i dai o șansă de dezvoltare a butucului. Deci lucruri legate efectiv de partea aceasta, privind morfologia lui de viitor și de producție pentru anul acesta și anii următori. A fost o zi extraordinară, mulțumim pentru invitație. Nu a fost foarte greu concursul, nu ne-a pus în dificultate, având în vedere experiența pe care o avem în plantațiile noastre. Deocamdată, la momentul de față, suntem câștigători până o să vină rezultatele. Atunci, cel mai bun să câștige. Părerea mea foarte simplu, deci un sistem de tăiere modern, cum se taie acum modern, nu era complicat. Și foarte puțin de tăiat, dacă, după părerea mea, trebuia măcar 100 de butuci de concurență. 10 butuci sunt foarte puțin, nici n-apuci să te încălzești la mână. Concursul se apropie de final, din ce în ce mai mulți concurenți își părăsesc locurile de concurs, fiindcă au terminat. Fiecare și-a lăsat locul aproape perfect și urmează jurizarea, calculul notelor și să aflăm preliminarii concurenți. Când vom ști deja rezultatele preliminare, vom ști dacă sunt egalități și mai punem și la întrebări. Ce se întâmplă, așteptăm cu mare nerăbdare și emoții pentru noi, dar și mai ales pentru concurenți, cei 3 câștigători. Așteptăm acum rezultatele. Juriul este în plantație, verifică fiecare butuc să fie tăiat conform cerințelor lor. Jurații, care de aproape 2 ore deja continuă să puncteze, să evalueze ce au făcut concurenții. Unii au tăiat întâi lemnul care trebuia absolut îndepărtat de pe butuc și s-au întors să finiseze, alții au mers cu câte un butuc pe rând, alții întâi și-au degajat corzile de pe sârme ca să poată să le scoată mai ușor. În orice caz, toți concurenții au lăsat curățenie și frumos la locul de muncă și cu respect față de vie și față de cei care vor veni să adune corzile în urma lor. Au tăiat, cred că, așa cum își doreau ei să vadă plantația de acasă. Prima etapă, gata, s-a declanșat. Din acest moment este momentul optim să se și dirigeze coardele pe sistemul de susținere. După aceasta, aceștia au părăsit plantația, juriul a jurizat și... Am fost întrebată de ce la stațiunea de cercetare acest concurs, de ce aici și nu în altă parte. Pentru că este o cramă care aparține de USAMV București, și dorința noastră a Wines of Romania este să susținem cât de mult și cât de bine putem mediul universitar, motiv pentru care am ales această ocazie pentru a înmâna un analizor foarte important, valoros pentru studenți. E adevărat că suntem astăzi la un concurs de viticultură. Sistemul pe care noi, universitatea, îl primim pentru lucru cu studenții este în realitate un sistem de analiză a vinului. De ce facem noi toată viticultura? Este pentru a obține struguri de vin și pentru a obține vinuri bune. Ați văzut și vinurile pe care stațiunea noastră le-a putut oferi astăzi și ați văzut calitatea care se poate face în această zonă și cu această tehnologie pe care o avem, și pentru a susține această tehnologie foarte bună trebuie să putem avea și analize foarte bune, foarte eficiente, iar sistemul pe care noi îl primim permite analizarea vinurilor secvențial, dar foarte multe probe în același timp și foarte multe tipuri de analize în funcție de chiturile enzimatice. În consecință, suntem foarte mulțumiți și noi și studenții noștri că vom putea lucra cu cea mai modernă tehnologie. Mulțumim încă o dată Biosystems, Wines of Romania și din nou spun prietenei noastre Marinela Ardelean. Mulțumesc frumos! Oferim acest sistem complet, un analizor automat, da? Ca studenții să se obișnuiască cu sistemul și să fie ceva de viitor, să asigurăm un viitor
extraordinar lor. Îl invit alături de mine pe Liviu Năstase, care ne va spune 2 cuvinte, sau poate 3, despre Valdo Invest. Ne ocupăm, așa foarte pe scurt, de proiectarea și implementarea proiectelor în industria de vinificație. Mă bucur că ne aflăm aici, e un loc care mi este foarte drag, unde am făcut 2 etape de modernizare și implementare de echipamente noi și felicitări pentru eveniment. A fost foarte ok. Ne bucurăm tare mult. Din partea Valdo Invest, poate ați vrut să auziți și ei ce ne dau, ce premii au pregătit. Au pregătit premii prin intermediul partenerului La Food România. Și care sunt premiile? Bună ziua! Din partea La Food România, care este partea grupului Valdo Invest, oferim produse oenologice, mai precis 2 protocoale a câte 5.000 de litri de vin, cu drojdii, nutrienți, activatori și vreau să menționez că La Food Italia este producător de drojdii, nutrienți și taninuri de finisaj. Avem toate premiile pentru toți câștigătorii și mai avem încă unul special pentru SCDV Pietroasa și să îi înmânăm personal domnului Baniță. Corteva este o companie 100% americană și 100% molecule de generație nouă. Și de această dată Corteva va veni cu premiu pentru primii 3 câștigători. Ne propunem să dăm startul vinului, pentru că am văzut vița de vie este pregătită și un vin de calitate îl obținem printr-o protecție de calitate și avem un strugăre de calitate prin produsele noastre. Avem molecula consacrată Zorvex de la Vin Bria, este o moleculă unică pe piața din România, alături de pachetul tehnologic, aș putea spune complet pentru făinare. Acesta este Talendo Extra, Caratan, dar să nu uităm că molia viței de vie în zona de sud, în zona în care suntem, face destule probleme, a ajuns până la Cotnari și iată că produsul Laser, un produs de origine naturală, vă protejează foarte bine și pentru controlul moliei. Așadar, cele 4 produse pe care le-am enumerat vor fi date ca premiu. Premiul 1 va fi pentru 12 hectare, premiul 2 pentru 8 hectare și premiul 3 pentru 4 hectare. Multiplul de 4 hectare vor fi premiile. Vă mulțumesc și succes în anul viticol 2023. Reprezint firma Dabaco. Noi suntem o firmă 100% românească. Oferim servicii complete în viticultură, pomicultură, sisteme de irigații și de 3 ani de zile magazine specializate. Pot să vă spun că începând din luna mai, zicem noi, sperăm să fie de acord și constructorii, vom fi și mai aproape de dumneavoastră cu un nou showroom în Valea Călugărească. Ce premii oferim noi? Pentru că suntem la un concurs de tăieri, 3 foarfeci electrici, 2 Ausonia și unul Campagnola, 2 branduri italiene pe care le reprezentăm în exclusivitate. Mulțumim tare mult, Dabaco! S-au mai alăturat câteva premii foarte faine. Da, mulțumesc. Cu siguranță că toți dintre noastre ați văzut Vinoteca Stațiunii. Ca atare, am vrut să facem o surpriză. Oferim primilor 3 câte o sticlă de vin din colecția noastră impresionantă de la Pietroasa. Puțin de noastră știu că avem o colecție de aproximativ 1.000.000 de euro, 80.000 de sticle, foarte mare parte din ele premiate și medaliate la concursuri naționale, dar și internaționale. Ca atare, oferim pentru primii 3 participanți câte o sticlă de cu vin din vinoteca noastră cu anul de naștere al fiecăruia dintre dumneavoastră. Vă rugăm să o savorați cu plăcere când admirați celelalte premii. Mulțumim tare mult, Sorin! Înainte să trecem la partea cea mai grea, nu a fost concursul partea cea mai grea, acum vine partea cea mai grea, o invit alături de mine pe Mirela. Locul 3, Paul Nicu Huiet. Felicitări! E încă o zi din meseria asta, adică e o confirmare, să zic așa. Consider că toată lumea a câștigat și atunci pe podium e o chestie, astăzi suntem, mâine nu contează. Ce contează e cu ce rămânem. Locul 2 la cel mai bun viticultor din România, ediția 2023, Constantin Udrea. Felicitări! Este prima participare, primul concurs, aș putea spune, din viața mea în domeniul viticol, deși lucrez în domeniul din 88.
fiind și primul concurs al meu din viața mea, destul de emoționant. Cel mai bun viticultor din România, Dănuț Ploscaru! Lucrez în viticultură de aproape 40 de ani. Și de la an la an ne perfecționăm, unde mai auzim, unde mai citim, unde ne documentăm și noi cum putem acolo ca să atingem perfecțiunea. S-a dovedit astăzi. Vedem și la anul acum. E plăcere. E frumos. E frumos. Adică asta, practic, îți recunoaște cumva efortul de la an la an. Eu așa o simt. Il vincitore del premio di quest'anno ha una grande sensibilità, potrà migliorare come tutti noi dobbiamo migliorare, però ha già un'idea molto precisa di come deve operare nel vigneto. E questo è veramente molto importante perché potrà lui insegnare, trasferire le sue conoscenze ad altre persone. Profit de ocazie, aplauze către toți concurenții astăzi prezenți aici. Este o bucurie și îmi doresc ca și peste 20 de ani să ne vedem în aceeași atmosferă, poate în același loc, și să sărbătorim acești oameni minunați, fără de care nu am putea să ne bucurăm de vinurile de care ne bucurăm în paharele noastre. Cu siguranță o să facem și ediția a doua, și a treia, și a patra, și exact cum a spus și Marinela, la numărul 20-30 o să ajungem, fiindcă oamenii au fost curioși, au văzut ce se întâmplă, le-a plăcut foarte mult. Cei din afară, societățile comerciale și pasionații sau pur și simplu invitații noștri de aici au dat curs acestei invitații și acestui concurs și cu siguranță vor veni și reveni la fiecare ediție de acum încolo. Cred că era cazul să se întâmple și astfel de lucruri în România. Nu putea fi în altă parte. Nu poți să duci viticultorul în altă parte decât în vie. Da, organizarea e cât se poate de potrivită. Prima ediție, dar va fi un etalon. An de an, practic, vom organiza acest extraordinar concurs. Da, este un concurs, sigur, va fi un câștigător, dar de fapt cred că nu va fi un singur câștigător. Toți sigur sunt câștigători și toți de aici suntem câștigători. Asta e câștigul cel mai mare până la urmă. Suntem împreună, suntem o comunitate, dezvoltăm pas cu pas industria vinului românesc. Foarte dragi partenerii noștri care ne-au susținut și ne susțin în cadrul acestui eveniment. Și dacă tot vine vorba, ea să și menționăm Biosystems, care sunt și parteneri oficial Wines of Romania. Îi avem pe Corteva, Valdo Invest, Dabaco și Pietroasa, stațiunea de cercetare Pietroasa, gazda noastră astăzi aici și în următoarele evenimente, pentru că dimineață tocmai am decis ca și următoarea ediție anul viitor să aibă loc tot aici.